Bine ați venit, fraților, la un nou videoclip, iar de la scenă, cu Sandro. Mergem și vom vedea, deci am auzit iară, n-am reușit iară să filmez. Că ăsta am și văzut puțin. Deci fiți antenă, într-o zi am fost eu, gen, ca să vă explic un fel de story time, eram cu un prieten de-al meu, Piti, și unul Edi. Ăla e cel mai bun prieten al meu. Bă, uite-i mașina lui Copăcel, Porsche-ale. Acum a venit așa. Na bun. Da, cu ce... Na bun, și ca să știți, Piti ăla așa îi se zice pentru că el mai pitic, dar na, pe el îl cheamă Patrick, în fine, nu contează. Și noi am intrat în scena aia pe zi, bă, și gen noi ne-am mai dus mai jos la subsol acolo, bă, și cum ne-am dus. Ați văzut, cred, când am pus cu Patrick atunci, când am fost cu Patrick și cu mai mult, sau cu cine am fost atunci. Știu, am fost cu Patrick și cu mai cineva, cred că cu Ed sau cu cine am fost. Na, și știți bine că acolo e un subsol și la subsolul ăla când ne-am dus stătea unul pitit după perete și îmi străgea cu ochiul după perete. Și gen, nu i-am văzut fața, că era așa întuneric și se vedea ca o umbră. Stătea așa după perete. Și gen, era bărbat, avea gen păr așa mai scurt și păr de ăla de ou, de cap de ou. Na bun, hai să mergem, mă. Na bun, ne mai prelungind această filmare, revenim când ajungem fix la scenă cu Sandro, ca să știți, el e Big Boss, ăsta o fie că e mai gen, pare el mai pitic la înălțime, dar ăsta știe să se bată rău, bine rău. Adică poate să-l bată pe unul de 18 ani numit Andrei, care ăla gen, na, ăla știe să se bată gen, na, și l-a bătut. Și l-a bătut și s-a bătut și cu unul de 19, Sandro ăsta știe să se bată, deci dacă vine un drogat îi dă un pumn și aia e. Dar dacă vin 10, fuge. În fine, nu contează. Nu ne credem noi Big Boss, am și cămașa asta la mine. Da, bun. Ca să știți, nu mi-arăt fața că na. Nu vreau. Mamă, ce m-am speriat de reflexie. Cam așa arăt. Stai că nu se vede, toți morți. Nu prea se vede, dar... O mâță. Dacă îmi tai calea, îmi bag până în tine. E clar, e clar. Futu-ți morții, mă. Da, ca să știți, noi aici înjurăm că na. Și nu brulăm, că nu suntem... știți voi. Sincer, YouTube, dacă vezi asta sau oricum o să vezi, că na, YouTube vede tot, să știi că ne pare rău că înjurăm, dar așa suntem noi. Nu ne da videoclipul jos, că oricum scriu că o să dau că nu este destinat copiilor acest videoclip. Cei care aveți canal de YouTube și știți că trebuie să apăsați acolo dacă nu este destinat copilul și dacă este destinat copiilor. Na. Am unele care am scris că sunt destinate copiilor, normal ca să nu vină aici. N-am vrut să arăt doar drogurile pe filmare, n-am vrut să arăt și ce mai erau pe acolo. Na bun, după cum am zis, ne mai prelungind, hai, revenim acolo. Na bun, am ajuns, ca să știți, măsurile de preț. Ce a fost aia ora? Gen, noi avem aici muniție, pietre, gen, avem de toate multe rău. Ține. El va arunca, eu voi filma. Hai. Haide. Aproape. Hai să nu mai dăm acum. I-am dat. Cum ar fi să iasă unul? Da, bun, dăm câta pe pauză, că am ceva să discut cu ăsta și revenim imediat. Hai să zic ce facem, am zis. Stai, bă, câta. Și eu. Bă, am auzit că m-am speriat rău. Efectiv, în toată am tresărit. De mâine mai dădeam una. Bă, nu mai da cu pietre de astea mari, că nu vreau să fac gălăgie, te rog. Oprește-le maxim dacă dai cu de-astea. Nu, da, acum cât timp eu mor, știi? Da, bă, fraților, ca să nu ziceți că suntem fricoși, o să mergem după col și tragem cu ochiul, da, asta vom face. Dacă ne auzit asta și acum ne capează. Da, bă. Așteptăm. Haide. Vezi, acum intrăm.
zi, papa mea. Ați auzit cum o picat o piatră ceva? Eu nu mai vreau. Auzi voci. Ce? Sunt oameni. Da, făișor. Bă, dar cred că sunt oameni normal. Ți-am zis cum se numește zona asta. Ce? Ți-am zis cum se numește zona asta. Da, bun. Să intrăm? Ați auzit pe filmare cum pica și parcă ceva. Asta sus și ea? Bă, dacă noroc că sunt oameni acolo. E, băga mea. Ce m-am speriat, Ce m-am speriat când am văzut că se dă în spate să-mi bag ceva. Da, bun, acum ca să știi, gen, eu mă uit în toate părțile că mi-e frică. Și nu vreau să vedeți bine pe filmare, dar acum o să mă uit pe filmare ca și cum să se vadă gen ca lumea. Ha, nu. Aceasta este scena, ce puteam să spun. Bă, nu veniți aici maxim seara, doar dacă sunteți adulți și vedeți, intrați. Nici seara. Bă, dacă veniți adulți, și gen auziți. Știu. Bă, deci n-auziți pe filmare, dar efectiv se aude ceva de genul. Ascultați. Ajungem și bagă-te locul de fuziune cât apăgea. Și dacă se aude cum vorbește, se aude. Și pe filmare și așa. Ați auzit? Haide. Eu îl bag cu blițul. O să ți-l fure, prost. Dar nu îl bag pe tot, îl țin așa de puțin. Deci ca să știți, acum vorbim în joc. Hai cu mine. Vino tu că ești mai înalt. Ce? Haide că dacă fugim. Păi fugim înspre scări în jos. Hai, urcăm, hai. Îs oameni, bro. Ca să știți, acum ne facem plan. Pune tu, blițul. Ține Sandru telefonul, dar nu mă filmă. Mă uit eu. Oricum putem să ne vedem, să ne uităm pe filmare. Oi. Băi, cu ăra, bă. Pe acolo. Bă, fraților, oprim câta filmarea. Vreau să vedem pe filmare dacă am prins ceva. Da, oprim filmarea, facem partea a doua, hai, ceau.